vreau să-mi explic și mie ce pula mea am făcut greșit să merit toate chestiile astea în pula mea. N-am iubit pe băiatul ăsta de când a apărut în viața mea, că am suferit atâta după el ca să fiu cu el împreună. L-am iertat, i-am iertat orice, l-am iertat că m-a înșelat, i-am iertat orice, nici n-am i-ar fi iertat cât i-am iertat eu. Și el îmi face asta cu cea mai bună prietenă, coaie. Vreau să știu și eu ce am făcut greșit în viața asta să merit așa ceva. Am crezut că toată lumea zicea că nu e ok băiatul ăsta pentru mine și eu tot am ținut la el și tot am continuat-o cu el. Și acum aflu chestiile astea, Vere. Nu mai pot, Vere. Ce-am făcut greșit să merit una ca asta, coaie. Dacă n-am fost destul de bună pentru el, de ce pula mea nu mi-a zis, Vere? De ce nu mi-a dat acolo un mesaj să zic că lasă-mă, fă dracu, pace? Și